Fugi la loc, fugi la loc. Sau unde vrei tu, stai aici în capul meu, este poate filmat asta din pare. Uite aici, stai acolo. Mihai, ia-ți vericica. Deci 3 ori trebuia să fie invers. Ce? Păi când filmezi, Să întorc așa. da. Și vei face așa. Și mai dau puțin mare ca să poți taie. Stai așa, așteaptă un pic, așteaptă, nu sufli încă, așteaptă, da? Stai așa. Îți întâmplă acum, da? Stai așa. Gata. Nu este aparatul foto. Aici, te traduc. Lasă-l acum. Facem. Bine, hai. Nu, că e frumos și e mult de două părți și e da, așa. Așa, vă să filmăm aici. Zi-mi un pic cum fac film. Aici. Da. Și ce mobil, nu? La mulți ani cu să trăiască, să-ți dea Domnul tot ce dorești, zile venine și fericire, la mulți ani să trăiești, la mulți ani să trăiești. La mulți ani, David! Cine să trăiască? La mulți ani cu sănătate! La mulți ani cu sănătate! David să trăiască, David să trăiască, la mulți ani! Happy birthday To you! Happy birthday to you! Happy birthday to David! Happy birthday to you! La mulți ani, David! Hai, suflă! Suflă, David, suflă! Și încă o dată. Bravo, David, bravo! Ține așa cu mânuța. Ajută-l, mami, ajută-l! Uite așa, uite așa. Bravo! Bravo, David, bravo! Excelent, ca un băiețel mare, dar trebuia mare de Good azi. job, Bravo. good job! Excelent! Bravo, la mulți ani, David! Excelent! La mulți ani, Excelent! David! Super, super! Hai, te ajută mami să tai? Le păstrăm? Da. Le Dar păstrăm? trebuie să vă afuriți acolo sus. Nu vă stea păstrați? Nu. E ok. Gare. Haide, dă-mi un pic de farfurie. Bine, de plastic? Stă acolo. Care vrei? 4. Așa că vine acum mămiut. Ia uite, hai repede, ia uite, prima felie pentru David. Yeah!